Bună seara, copii! Și astăzi o să vă prezint povestea din colecția de aur, Hiawatha. A fost odată ca niciodată, acum mult timp, în ținutul indienilor, trăia un băiat pe nume Hiawatha, care visa să devină un mare vânător, la fel ca tatăl și bunicul său. Într-o zi, Hiawatha se urcă în canoa lui, o barcă indiană făcută din lemn de brad. Pluti multă vreme pe apele verzi ale lacului, până ajunse la o insulă acoperită cu vegetație deasă. Când să ajungă la mal, își pierdu echilibrul și căzu în apă. În râsetele tuturor animalelor care îl priveau, aceasta îl înfurie pe Hiawatha, scoase arcul și îl a ținti asupra unui iepuraș. Dar înainte de a apuca să tragă, animalele o luară toate la fugă, chiocotind și se afundară în ascunzișurile lor. Băiatul se întoarce atunci și găsi niște urme ciudate, pe care nu le-a mai văzut niciodată. Puse urechea la pământ, apoi le privi de aproape. Interesant, poate am descoperit o specie nouă, se gândi el. Atunci auzi țărâitul neobișnuit al cuiva. Își ridică privirea și văzu un greier mare exact în fața lui. Străinul se uită la el, îl sperie pe Hiawatha când îl scuipă și apoi sări mai departe și dispăru. Întâmplarea fu privită de multe perechi de ochi, animalele ieșiră din ascunzători și începură să-și facă auzite vocile. Hi, ce amuzant, o adevărată comedie, spuseră câteva păsări. O veveriță, un castor și un pui de căprioară. Ați văzut ce m-ai speriat? Se tăvăleau pe jos de râs ratonii. Îi e frică de un greier, chicoti un iepuraș. Hiawatha se încruntă imediat ce puse mâna pe arc, animalele fugiră din nou, Hiawatha se grăbi după iepuraș și chiar reuși să-l încolțească pe un ciopt de copac, apoi ținti. Tremurând, iepurașul îl imploră să-l cruțe. Lacrimile îi curgeau din ochi triști, iar băiatul îi păru rău de animal. Hai, pleacă, dar data viitoare nu mai scapi tu atât de ușor, zice el mânios. Iepurașul se grăbi să dispară în deșiș, iar băiatul începu să fie privit cu simpatie de animalele din jur. Hiawatha se convinse acum că erau prietenoase, așa că promise că nu avea să mai vâneze vreodată. Drept dovadă, își rupse arcul și săgeata, le aruncă la pământ, luă acasă hotare, nu mai rămăsese nimic, nici din visul de a deveni un mare vânător. Știu, voi deveni un mare explorator, decise băiatul, pornind în căutarea unor urme. Nu îl luă mult să observe un șir de urme lăsate pe pământ de niște labe mari. În vreme ce le urmărea, se strecura pe nesimțite ca o umbră, uitându-se la conturul lor mare și dădu nas în nas cu un pui de urs. Ursulețul scoase un țipăt și luă picioarele
la spinare, se mișcă repede pe labele sale mici, așa că Hiawatha a fost nevoie să alerge după el. Stai, nu-ți fie teamă, vreau doar să ne jucăm, strigă băiatul. Dar puiul de urs nici gând să-l asculte și se grăbi să ajungă la mama lui. Și poc, Hiawatha se lovi de ceva mițos. Te-am prins, se bucură el, strângând în brațe blana de care se agațase. Dar de ce să vezi, blana scoase un mormăit teribil care răsuna în toată pădurea. Nu era deloc ursulețul și chiar mama lui, cea mare și puternică. Iar urmărirea început din nou, doar că de data aceasta cel care vroia să scape era Hiawatha. În spatele lui venea ursoaica supărată pe cel care îi fugărise fiul. Din fericire, noi prieteni din pădure ai băiatului văzură ce se întâmplă de mulțumire că Hiawatha promise să nu le mai vâneze niciodată. Se hotărâ să-l ajute cu cozile lor puternice. Castorii dătu semnalul SOS, care fu auzit de toate celelalte animale. Primii care răspunseră fură ratonii repede pe aici. Îi spuseră ei băiatului, iar când acesta trecut de niște copaci, întinseră o capcană din liane care a oprit pentru un moment pe ursoaică. Apoi veni rândul castorilor. Hiawatha fugi către trunchiul gol care plutea pe râu, iar castorii îl traseră pe celălalt mal. Ursoaica se opri când ajunseră pe mal, dar apoi sări în apa rece și trecu pe partea cealaltă. Băiatul ajunse în vârful unui copac, dar ursoaica urcă după el și acolo. Când copacul se îndoi sub greutatea lor, lăbuțele agile ale vevericților îl prinse pe Hiawatha și îl scăpară din ghearele urmăritoarei. Veverițele îl trecură de la una la alta prin copaci și îl puseră pe o sanie improvizată trasă de un pui de căprioară. "Di!" spuse Hiawatha, trăgând din hățurii, iar puiul o luă la fugă. Se grăbiră să strebată pădurea, lăsând-o în urmă pe ursoaica fioroasă. Acum toate animalele fugeau în jurul său, înaintea lor, până când pericolul trecu. Când ajunse pe malul lacului, Hiawatha sări în canoe cu ajutorul unor țestoase amabile. "La revedere, mă voi întoarce în curând!" le strigă el prietenilor din pădure și porni către casă. Sfârșit!